Bună ziua, doamnelor și domnilor, bună ziua, stimați invitați, stimați oficialități, stimate fețe bisericești, bună seara lui Crăciun, dragi colindători! În numele organizatorilor, vă adresez cu drag urarea de bun venit la tradiționalul concert de colinde, sugestiv numit O ce veste minunată. Această manifestare, organizată de Primăria Orașului Șipleu, a ajuns în acest an la cea de-a 21-a ediție. Ea reunește într-un spectacol de ținută corurile principalelor culte religioase din orașul nostru. Îi felicit pentru început, de la început, pe cei care au știut să pună partitură lângă partitură, gând lângă gând și au zidit peste vreme un colind neîntrerupt 21 de ani. Pentru că un astfel de pod peste timp vorbește despre Șipleul creștin. Vorbește despre noi. Istoria orașului, dragii mei, se scrie și pe porta timp. Această manifestare are valențe profunde, pentru că toți ne-am adunat aici. Să auzim și să ne bucurăm de vestea minunată. Mi s-a născut Mântuitorul. În centrul acestei sărbători stă Pruncul Sfânt, care s-a născut în Betlehemul Iudeii, într-o iesle, golindu-se de slava sa, luând chip asemenea nouă. Este împăcarea cerului cu pământul, este sărbătoarea care unește telluricul cu cerescul. Crăciunul este despre bucurie, Crăciunul este despre iertare, Crăciunul este despre smerenie. Indiferent în ce limbă se vor cânta în această seară colindele, ele vor vorbi despre înfrățirea dintre oameni. Așadar, vom primi în seara aceasta colindătorii care vor aduce în fața noastră colindul sfânt și bun. Colindul este sfânt pentru că transmite un mesaj ceresc. Este o veste de la Dumnezeu, dar este și bun pentru că are menirea să slujească vieții, să aducă atâta bine în lume și între oameni. Mai facem un pas spre acest praznic luminos și vă îndemn acum și aici să primim cu inimile deschise colindătorii, pentru că astăzi, în Șipleul Silvaniei, frumosul se conturează în colind, în rugăciune cântată. Și parcă așa mi se stă bine colindei să pornească din biserică, de la casa lui Dumnezeu. Și îmi place să spun, așa îmi place mie să spun, că colindul este cântecul de dor de acasă. Vă invit să pășim împreună, să mai facem încă un pas spre acasă. Acest pas va fi însoțit de simplitatea, de frumusețea și de profunzimea colindelor pe care cele șase coruri ni le vor adresa în această seară. Invit să intre în scenă corul de la Biserica Mică, la Biserica Ortodoxă numărul 2. Vă rog. Dragii mei, colinda are o semnificație aparte și eu în seara aceasta vă voi vorbi despre colind, despre obiceiul colindatului, despre tradițiile românești. Și etimologic, colinda înseamnă rugăciune și bucurie, cântec de rugăciune și bucurie. Chiar dacă i s-a pierdut oarecum semnificația de rugăciune cântată, colinda rămâne o expresie a bucuriei, este expresia fundamentală a minunatelor cântece de iarnă românești. Primul colind în tradiția românească, care se cânta la fiecare casă, era cel de la fereastră. Prin acest colind
se invoca trezirea rituală a gazdelor pentru a întâmpina pe colindătorii care le aduc vestea nașterii lui Hristos și pentru a se pregăti să celebreze Marea Sărbătoare a nașterii Domnului. Acest rol de trezire a gazdelor revine corului dirijat de domnul profesor Albu Traian, care ne va încânta cu trei piese. Așa am stabilit organizatorii ca fiecare formație corală să interpreteze trei piese. Gazde mari, ce-ați văzut păstori și colindăm, colindăm. Veți constata cu toții că este vorba de o armonie desăvârșită, o armonie care se desăvârșește printr-un amestec de voci mature, voci tinere în formare, voci prelucrate și toate sub bagheta unui maestru dirijor pe care toți îl cunoaștem ca fiind un neobosit om al orașului nostru. Vă urez succes! Tot sub mila Domnului și-am agățat pe o grindă spiritul Crăciunului. Ne-am născut într-o colindă. Nu-i nici unul mai presus. Este ceasul împăcării, cum ne-a spus Domnul Iisus. Aduc pace și lumină, aduc bradul strămoșesc. De nuci, mere, tolba e plină. E Crăciun și vă iubesc. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Eu, Radoi, vă urăm casa să vă bucurăm și la anul vom veni numai dacă ni-s posti. Cei din tâi colindători au fost păstorii care au venit la Peștera Luminată, unde s-a născut Iisus și, bucurându-se de acest semn ceresc și de glasul îngerilor, au vestit tuturor minunea la care au fost martori. La fel vor face în vers de colind membrii coralei Armonia de la Biserica Ortodoxă numărul 1, conduși de domnul dirijor Ola Ioan Doru. Acest cor a fost înființat în anul 1991 și vin în fața dumneavoastră cu piesele Din an în an, Noapte de vis și În seara de Moș ajun. Colindele sunt creații aflate la granița dintre cântarea religioasă și folclor. Aparțin poporului și ele vădesc arta unui mare șlecuitor de cuvânt care s-a identificat trup și suflet cu creația sa. Pentru că acești creatori populari și-au pus în creația lor amprenta, au pus amprenta veșniciei și-au adus acel fior mistic, acea atmosferă sfântă a sărbătorilor. Prin frumusețe stilistică, prin simplitatea exprimării, prin farmecul arhaic și prin legătura omului cu Dumnezeu, prin vomnicească legătură a noastră cu Divinitatea, aceste colinde rămân icoane vechi în altarul spiritual al Bisericii, icoane în fața cărora genunchii sufletului nostru se pleacă. Vă dorim succes! Așteptăm colindul dumneavoastră!